Azi, Van Gogh este unul dintre cei mai cunoscuți pictori cu tablouri expuse în toate galeriile mari ale lumii. Dar știi că la momentul în care a murit, acesta vânduse doar un singur tablou? Sau că aproape era să nu-l cunoaștem pe Van Gogh dacă o femeie, cumnata sa, nu ar fi insistat ca lucrările sale să iasă la lumină? Funny cum, încă o dată o femeie face un bărbat celebru, însă de data asta primește și credit. Explorând istoria artei, mi-am dat seama că citesc date, citesc informații, cifre, ceea ce este absolut util și te plimbă în toată viața artistului sau a unui curent anume, însă cumva la finalul zilei și artiștii sunt oameni. Oameni cu stări, oameni cu trăiri, cu mai mult decât ani între care au creat ceva. Fiecare perioadă a unui artist este direct influențată de lucrurile în care trecea în viața personală. Asta se reflectă direct în paleta de culori, în subiectele pe care le pictează, în starea generală a compoziției. Arta e ceva foarte personal, iar modul cărților de a îi dezbrăca de trăiri face ca istoria artei să fie uneori a noastră. Cum ziceam și într-un video anterior, amintirile mele legate de orele de istoria artei erau eu căscând, desenând random în ceva caiet sau vorbind cu colegi. Acum o să zici că, da, ok, e de vină și vârsta totuși. Nu prea sunt mulți copii de 16-17 ani interesați de ce a fost post-impresionismul sau cine era Picasso sau whatever. Știm cu toții despre faptul că Van Gogh și-a tăiat urechea. Dar de ce? De la ce a pornit? Era doar nebun sau era poate un om sensibil și neînțeles? Hai să aflăm împreună cine a fost el ca om și ca artist, iar apoi să revenim cu niște concluzii. Ca și artist, Van Gogh face parte din curentul post-impresionist, curent predominant francez, ce se deosebește prin culori saturate, tușe de pensulă groasă și intensitate emoțională. A apărut ca o reacție la impresioniștii care erau mai preocupați de felul în care cade lumina decât de structură sau ce emoții transmitea pictura. Post-impresionismul a durat până când a apărut fauvismul. Van Gogh a pictat în viața lui peste 2000 de tablouri, 860 fiind picturi în ulei, cele mai multe dintre ele fiind create în ultimii 2 ani de viață. Temele sale includ peisaje, flori de floarea soarelui, celebrele autoportrete, dar și portrete ale unor oameni simpli de la țară. Folosea culori puternice și tușe groase de vopsea. Cel mai interesant e că pe măsură ce starea sa mentală s-a schimbat, și modul lui de a reda lumea s-a modificat. Ca și cum trăirile interioare îi filtrau realitatea. Picturile cunoscute însă, cele cu tușe groase, pline de culori electrice, aproape psihedelice, au apărut înspre finalul vieții. Perioada în care, paradoxal, viața lui era cea mai instabilă. Arta lui Van Gogh începea să devină cunoscută, vânzând chiar și un tablou, The Red Vineyard, însă, la 37 de ani, acesta și-a pus capăt zilelor. Și da, ai auzit bine, a vândut un tablou. Acest artist celebru, ultra cunoscut și copiat astăzi, a vândut un singur tablou în timpul vieții lui. Operele sale au început să atragă atenția în ultimul său an de viață, iar după moartea lui, stilul său îndrăzneț de a picta și viața tumultoasă l-au propulsat cu adevărat spre celebritate. Cum ziceam de la început, totul a fost făcut posibil de cumnata sa văduvă, Johanna Van Gogh Bonger, care a insistat să scoată la lumină operele după moartea sa. Van Gogh rămâne imaginea clasică a artistului măcinat de propriile gânduri, dar, ironic, omul care s-a simțit atât de singur a ajuns astăzi să fie văzut și iubit de atât de mulți oameni din lume. În Amsterdam există Muzeul Van Gogh, locul cu cea mai mare colecție de desene și picturi și studii, iar într-un muzeu al științei din Munich, pe care am avut ocazia să-l vizitez recent, am descoperit ceva surprinzător. Într-o zonă, la partea de tipografie, print și reproducere, exista o parte cu Van Gogh, pentru că, aparent, el era foarte dornic să facă copii după lucrările sale, pentru că credea că și oamenii simpli merită să se bucure de operele sale. El era chiar fascinat de ideea asta ca arta să ajungă la oameni obișnuiți. A făcut copii ale unor lucrări de ale sale, folosind litografie, și una dintre cele mai cunoscute este The Potato Eaters,
tocmai pentru ca imaginile lui să poată fi replicate și răspândite. Stilul lui atât de recognoscibil a fost ajutat și de un detaliu tehnic al vremii. Până atunci, mulți artiști foloseau culori pământii din minerale, însă odată cu epoca industrială au început să apară și pigmenți chimici, care erau amestecați cu ulei de mac și apoi vânduți în borcanașele de vopsere. Asta le-a permis artiștilor de atunci să folosească și aceste tușe de pensulă foarte groase, o chestie care era distinctivă la impresioniști și post-impresioniști. Primele gânduri după ce am citit despre viața lui personală a fost ok, omul ăsta chiar își merită titlul de om chinuit de propriile gânduri și artist neînțeles. Trăiești constant cu senzația că universul e împotriva lui, că atunci când pare că ceva începe să meargă, altceva dă greș și o ia de la capăt. A dat constant impresia unui om rezilient până într-un punct când a devenit destul de clar că era consumat de propria minte, că era consumat de dorința de a fi artistul pe care și-l dorea el, dar și consumat de alcool, tutun și o dietă foarte săracă. Am înțeles mai bine și de ce m-a atras dintotdeauna operele sale, pentru că, într-un fel sau altul, am rezonat mereu cu ideea asta de artist neînțeles și de neapartenență. Van Gogh s-a născut într-o familie relativ înstărită, dintr-un tată preot și mama parte din înaltă societate din Haga. Era cel mai mare dintre frați și cea mai apropiată relație a avut-o cu fratele său Theo, cel care l-a și susținut material o mare parte din viața lui. În 1864 este trimis la o școală privată, unde se simte abandonat și insistă să vină înapoi acasă. Anii de școală sunt reprezentați în mare parte de o tristețe profundă și de sentimente de abandon și respingere. Relația lui cu arta și pictura a început încă din copilărie, fiind încurajat de mama lui să deseneze și să picteze, iar mai târziu a studiat cu Constant Cornelis Huysmans, un artist celebru din Paris. Acesta nu credea în ideea de tehnică, ci mai degrabă le-a surprinde stări, impresii, mai ales ale unor obiecte de zi cu zi sau impresii din natură. Însă, nefericirea profundă a lui Van Gogh a eclipsat total aceste învățăminte, chiar el scriind ulterior că copilăria lui a fost rece, sterilă, austeră. În 1869, unchiul său îi obține un post de dealer de artă la Haga, la Goupil & Company, urmând ca apoi să fie mutat la sucursala din Londra. În sfârșit, părea o perioadă fericită pentru Van Gogh. Avea 20 de ani și făcea chiar mai mulți bani decât tatăl său. Inclusiv cumnata lui a spus ulterior că acela n-a fost cel mai bun an din viața lui Van Gogh. Însă, fericirea lui Vincent era fragilă. După o decepție în dragoste, totul se prăbușește. Cum se întâmplă? Devine izolat și habotnic. Asta mai puțin se întâmplă. Familia lui a aranjat încă o dată ca acesta să fie transferat, de data asta în Paris. Nici aici nu a fost mai bine, fiind plin de resentimente față de dealerii de artă care nu păreau că au respectul cuvenit al operelor cu care lucrau. A fost dat afară un an mai târziu. De aici pare că începe să se formeze un tipar, acela de nu aparțin, nu mă potrivesc nicăieri. După mai multe încercări eșuate în diferite joburi, decide în 1876 să se facă asistent de preot metodist. A devenit din ce în ce mai credincios și pios, iar familia sa l-a susținut iar în acest nou drum de a deveni pastor, trimițându-l în Amsterdam la unchiul său, un teolog respectat. Aici Van Gogh s-a pregătit să intre la Universitatea de Teologie, însă a picat examenul. Chiar a renunțat și la casa lui confortabilă pe care a dăruit-o unui om mai sărac, acesta mutându-se într-o cămăruță mică și dormind pe un pat de paie. Însă chestia asta n-a fost apreciată de biserică, ci au zis că sublinează dignitatea preoției. În toți acești ani, totuși, Van Gogh a continuat să creeze artă. În 1881 se întoarce să locuiască cu părinții lui în Etten. Se îndrăgostește de verișoara lui, văduvă Cornelia, zisă și Chi, care era cu 7 ani mai mare și care avea un copil. Toată lumea a fost surprinsă, pe bună dreptate, de declarația de dragoste și cererea în căsătorie, însă aceasta l-a refuzat categoric. No, nay, never, ar fi răspuns.
După această decepție, pleacă în Haga să încerce să-și vândă operele de artă și să-l întâlnească pe vărul său, Anton Mauve, un pictor realist de succes. Acesta era artistul ce aspira și el să devină. Mauve a avut o influență pozitivă în viața lui Van Gogh, sugerându-i să studieze în cărbune și în pasteluri. L-a introdus chiar în tehnica acoarelei pe care a studiat în următoarele luni. Apoi, în următorul an, l-a introdus în tehnica picturii în ulei și l-a ajutat chiar să-și deschidă un studio. Părea pentru un moment că Van Gogh chiar avea un sprijin, își găsise un mentor. Dar relația lor se răcește brusc, ați ghicit. Cel mai probabil în urma unor neînțelegeri legate de modul de a lucra și de a picta. Între 1883-1886, Van Gogh locuiește în Newnan cu părinții lui și se dedică aproape exclusiv desenului și picturii. Lucrează mult, schițează rapid, iar în perioada aceea apar lucrări precum The Parsonage Garden at Newnan, tablou care a și fost furat în 2020 și recuperat abia în 2023. În perioada asta, paleta sa de culori era cuprinsă în mare parte din maro, închis, de genul, total opus față de culorile pe care le știm ulterior. În 1885, o galerie din Paris își dorește să expună lucrările de artă ale lui, printre care The Potato Eaters și o serie de desen tip studii cu oameni simpli de la țară. Acesta se mută în noiembrie în Antwerp, iar banii pe care îi primea de la fratele său Theo prefera să-i consume pe materiale de artă și pictură. Astfel, dieta lui consta în mare parte din cafea, pâine și tutun. Super! În Antwerp începe să studieze serios teoria culorii și să studieze operele lui Rubens. Tot în perioada asta a adăugat în paleta lui de culori și smarald, verde smarald, carmin, albastru, cobalt. În 1886 se înscrie la Academia de Artă din Antwerp, dar nici aici nu are o viață foarte ușoară, intrând constant în conflict cu profesorii și având viziuni foarte diferite despre modul în care ar trebui reprezentate formele, mai ales cele feminine. Spiritul lui rebel îl costă anul, rămânând repetent. În perioada 1886-1888 se mută la Paris împreună cu fratele său Theo, iar aici, după ce vede portretul lui Adolphe Monticelli, adoptă și el o paletă mai luminoasă de culori. Se poate vedea schimbarea în opere precum Seascape et Saint-Marie. În 1887 l-a cunoscut pe Signac, un pictor pointilist, și adoptă și el această tehnică. Pointilismul este tehnica prin care multe puncte mici sunt puse unul lângă altul și formează o imagine. Tot în anul acesta, frații Van Gogh îl cunosc pe Paul Gauguin. Succesul artistic al lui Van Gogh a venit în ultimul său an de viață, în perioada 1888-1889, când, bolnav fiind de la alcool și suferind de tusea fumătorului, se mută în Arles. Aici a fost cea mai prolifică perioadă a lui, creând 200 de picturi și peste 100 de desene și desene în acoarelă. Viața la țară îl energiza, lucru care s-a observat rapid și în lucrările sale. A început să folosească masiv nuanțe de galben, ultramarin și mov. Subiectele pictate erau în general peisaje de țară, câmpuri de grâu. Tot aici a pictat și The Yellow House, casa în care a și locuit. În casa asta își dorea să deschidă o galerie de artă în care să-și expună lucrările. A creat o serie de picturi, printre care unele dintre cele mai cunoscute din ziua de astăzi. Van Gogh Chair, Bedroom in Arles, Starry Night, Still Life Vase with the Sunflowers, Cafe Terrace at Night, Starry Night over the Rhone, toate create cu intenția de a fi expuse în galeria din Casa Galbenă. Faimoasa vizita lui Gauguin din 1888 nu este foarte documentată. Se spune că Van Gogh spera într-o prietenie cu Gauguin și acesta l-a invitat să locuiască cu el în Arles. Pentru vizita lui, Van Gogh a pregătit 4 noi versiuni ale vază cu flori de floarea soarelui într-o săptămână. Într-un final, Gauguin ajunge la Casa Galbenă, unde pictează împreună și lucrează cu Van Gogh. Însă, iarăși, relația lor nu durează nici de data asta foarte mult, pentru că Van Gogh îl admira foarte mult pe Gauguin și își dorea să fie tratat ca un egal. Însă, el era destul de arogant și asta îl frustra teribil pe Van Gogh. Se certau des, iar într-una din aceste certuri se pare că s-a produs faimoasa mutilare a urechii.
Gauguin a povestit după 15 ani că în seara aceea au existat multe violențe din partea lui Van Gogh, mai ales că realizase că Gauguin urma să plece din Casa Galbenă. Și se spune că acesta a început să audă voci care îi ziceau să-l omoare pe Gauguin, iar acesta a preferat să-și taie urechea în schimb. A împachetat-o și a trimis-o la un bordel pe care cei doi îl frecventau des. Îți dai seama să primești asta ca și cadou? Adică ce s-a întâmplat cu florile? A doua zi a fost găsit inconștient în camera sa și a fost dus la spital. Nu-și amintea nimic din ce se întâmplase. Ulterior s-a întors în Casa Galbenă, însă continua să alterneze cu vizite la spital pentru că suferea de halucinații și credea că este otrăvit. După mai multe plângeri de la vecini, Casa Galbenă se închide, iar el se internează voluntar într-un ospiciu. În clinica aceasta avea acces limitat și, deci, subiectele de pictat erau și ele puține. Aici a fost perioada în care are început să picteze opere mai vechi sau are început să interpreteze opere ale altor pictori celebri. În puținul timp petrecut afară, picta măslin și chiparoși. În 1890, Albert Aurier i-a lăudat munca în Mercure de France și l-a descris ca fiind un geniu. Tot atunci a fost invitat de Le Van, o grupare selectă de artiști avangardiști, să facă parte din expoziția lor anuală. Chiar Claude Monet l-a lăudat, spunând că a fost cel mai bun din acea expoziție. În 27 iulie 1890, la vârsta de 37 de ani, Van Gogh se împușcă în piept. Moare ulterior din cauza infectării rănilor. Fratele său, Theo, răpus de durere, moare la doar 6 luni după Van Gogh. Au fost multe dezbateri legate de starea mentală a lui Van Gogh. Ba chiar au fost expuse și câteva diagnostice, printre care bipolaritate și chiar epilepsie de lob temporal. Bineînțeles, nu a ajutat la declinul său nici faptul că nu dormea, mânca prost, bea și fuma excesiv. Deși în viața lui nu a avut parte de recunoștința pe care și-o dorea probabil, moștenirea artistică imensă lăsată în urmă a influențat o serie de pictori cunoscuți. Nu e o surpriză că Gauguin a fost influențat de Van Gogh, întrucât cei doi au și lucrat, au și pictat împreună, inclusiv au făcut schimb de opere de artă. În mijlocul anilor 60, Picasso a început să picteze autoportrete, iar stilistic erau multe similarități cu Van Gogh. Folosea tușe de pensulă groase și culori foarte saturate și stridente. Un lucru mai puțin cunoscut este faptul că Matisse descoperi pasiunea pentru artă într-o luptă cu apendicita. Pictorul australian John Russell a fost cel care l-a introdus pe Matisse în lumea lui Van Gogh, iar de aici Van Gogh a fost cel care l-a ajutat pe Matisse să-și formeze stiluri. Culori puternice, psihedelice chiar, tușe de pensulă îndrăznețe, deși mai similare cu cele găsite în pointillism. Practic, putem vedea cum post-impresionismul s-a topit în fauvism. Așadar, Van Gogh a trăit o viață tormentată, chinuită de boli și de gânduri, depresii, alcool și tutun. Nu a părut că și-a găsit locul cu adevărat niciodată. Iar asta pare că a dus într-un final și la plecarea lui timpurie. Recunosc că rezonez cu senzația asta de neapartenență, de negăsi locul, de luptă constantă și poate de aceea am rezonat și cu operele lui. Citind despre viața lui, nu am putut să nu mă simt recunoscătoare pentru perioada și secolul în care m-am născut, accesul la informație, la terapie și la medicină modernă. Pentru că neînțelegerea lui venea din neînțelegerea față de sine, dar și din probleme medicale, care astăzi sunt ușor de tratat și combătut. Iar poate, cu un tratament adecvat, în ziua de azi am fi avut mai multe opere ale lui Van Gogh. În același timp, Van Gogh, pictorul, cred că oferă o lecție bună de reziliență. Faptul că a vândut un singur tablou în cariera sa, iar recunoașterea geniului său a venit post-mortem, mă face să am apreciere profundă și să îmi dea cumva speranță. În același timp, este și un reminder că arta durează. Și, de fapt, arta nu o creezi neapărat pentru recunoaștere. Arta o faci ca să existi, să trăiești. Recunoașterea e un bonus. Gândește-te doar la un Van Gogh în ziua de azi. Cum ar fi arătat cariera lui? Oare ar fi postat pe Instagram? Oare ar fi făcut
live-uri nervoase pe TikTok că n-are like-uri? Oare ar fi făcut challenge-ul ăla cu ziua 2500 în care postez până îmi găsesc audiența? Nu vom ști niciodată asta. Însă ce știm este că, în ciuda a tot ce a trăit, ceva a rămas constant. Arta. Iar în încheiere, aș vrea să mai amintesc de un alt om care l-a inspirat pe Van Gogh, care scria despre conceptul artistului bulversat, Eugène Delacroix, lider al curentului romantic, un om singuratic și morocănos. Acesta credea că un artist ar trebui cumva să simtă agonia creației. În jurnalul său scria că bărbatul adevărat este sălbaticul. Oare de aici se inspiră toți bărbați surfă? Baudelaire chiar spunea despre el în jurnalul său că he's passionately in love with passion. Van Gogh a fost influențat de Delacroix și arta sa, mai ales de modul în care folosea culoarea și teoria culorii. Însă cine știe, poate admirația lui față de Delacroix s-a transpus mai departe și în modul său propriu de a trăi și de a simți. Sper că pleci cu ceva nou din videoul de azi sau, dacă nu, sper că măcar l-ai cunoscut un pic mai bine pe Van Gogh. Mi-a murit bateria, însă ce voiam să spun este că eu sunt Alexandra, sunt ilustrator și până data viitoare în ședătoarea creativă, ai grijă de tine și de creativitatea ta.